Tuturor! Astăzi ne jucăm simulatorul unei capre nebune din Ohio. Stai așa. Ce cu asta? E doar o aplicație din telefon. Păi ce the fuck e ala? Ah! Minge de basket. Minge de basket? Nu. Stai o mașină. Ce e asta, bă? Treci din asta? Bă, ce se întâmplă, bă, aici? Băi! Ce? 60 de bănuți am. Bă, dar unde duce mașina asta, mamă? Să vin. Arăt mașina aia pe dos. Ce viteză! Ce viteză are mașina asta! Gata, bă, cum am înțeles. Bă, ce se întâmplă, bă? Nu, mă, de aici și nu mai filmați. Da. Așa primiți fraierilor. Ce se petrece, bă? Ce șine reparați, mă? De tramvai sau de tren? Băi! Bă, m-a călcat trenul! Ce ghinion! Dar cine este susțicat? Aici lucrez la șine. Ce se întâmplă mai aici? Aici, la magazin, am cumpărat tachis. Nu vreau ăsta. Să rămână, aveți tachis? Oh. Ia cum asta de tachis. Fuego. Ce bun e. Acum trebuie și reciclez înapoi la magazin. Stai să dă înapoi. Bă, camionul! L-am mâncat pe tot. Și l-am reciclat. De ce sună ca o sticlă? Mașină. Un camion. Sfântul meu. Mașină stricată. Ce asta? Trambulină! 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 Iuhu! Ce sunt cu... Haide să ne distrăm la piscină, dar stai așa să mă schimb. Ia zi și tu. Pinguin. M-am îmbrăcat. Trambulină! Trambuline! Da, așa și asta. Ui!
trambuline în piscină? Am crezut că era apă. Haide-l cu Flat. E un later, l-am văzut cu Goat Simulator. Ia-ți un capre din... Flacisca! Oh, aș dormă. De camionul ăla m-a călcat. Altă trambulină! Bă! Am crezut... Oh! Hai. Da! Altă trambulină! Tărât! Bă, altă capră de ale mele! Ce vreau să cred? Ui! Băi, de ce mai zice? Băi, ia uite, bă! Bă, trenul! Ce ăsta, mă? Ăsta-i... Seava cu Mario! Gata, ce m-a plictisit. Ce? Combina? Oh. Gata, ce mai este? Bă, nu din nou. Mașina. Haide să jucăm fotbal. Gol! Victory! Sper că v-a plăcut, nu uitați să subscribe pe clopoțel ca să mai multe notificări cu capra asta din Ohio. Adică pingvinul din Ohio. Vă vedem data viitoare. Pa!